Ia priviți, așa arată gazonul meu, pe care trebuie să-l tai al treia oară pe anul acesta. După cum se vede, e cam precăjit, necăjit, sau nu știu cum să spun. Era prima și a doua coasă era deasă. Acum fiind a treia, de la a doua coasă n-a mai ieșit des. De ce oare? Puteți să-mi dați și mie o informație așa necesară? Uitați și voi cum a început să pierească, nu o să îndesească, ea să mai mult să rărește. După cum vedeți. Da? Așa arată înainte și după ce o tai, o să vă fac o filmare și o să vă arăt. Uitați ce cât de deasă, așa era tot. Așa era toată cum e aici. Cum e acolo și așa era tot. Acolo fiind apă multă, s-a făcut deasă, zic eu că trebuie apă multă, nu? Hai, lăsați voi un like, un comentariu și dați-mi imediat o informație în comentariu să vedem de ce. Că doar a plouat acum și are umezeală ca lumea. Nu mă dă pământ.